Ți s-a întâmplat vreodată să ai o poftă nebună de castraveți murați, verzi și crocanți, dar perspectiva de a aștepta săptămâni întregi să fie gata să-ți taie tot elanul? Dar dacă ți-aș spune că s-ar putea ca toată viața să-i fi pregătit într-un mod greșit? Din toate părțile auzim că niște castraveți cu adevărat buni au nevoie de mult timp și de o răbdare aproape infinită. Acesta este însă unul dintre cele mai rezistente mituri din bucătăria noastră. Astăzi vei descoperi o metodă uimitor de rapidă și surprinzător de simplă prin care vei privi cu totul altfel pregătirea murăturilor de casă. Datorită acestei tehnici, legumele vor deveni incredibil de ferme, cu o aromă intensă și un gust profund, mult mai repede decât prin metoda clasică. Pregătește-te pentru o adevărată revoluție în bucătăria ta. Dar înainte de a trece la detalii, răspundem la o întrebare importantă în comentarii. Îți plac mai mult castraveții foarte acri și tari sau îi preferi pe cei de vară, ușor sărați, delicați și cu parfum de grădină? Sunt tare curios în care tabără te afli. Istoria murăturilor a început acum mii de ani. Oamenii au descoperit fermentația nu din dorința de a crea delicii culinare, ci pentru că trebuiau să supraviețuiască iernilor lungi și aspre. În cămările de demult stăteau butoaie mari de lemn, pline ochi cu legume. Atunci, nimeni nu se grăbea. Murarea dura săptămâni întregi, iar temperatura scăzută din pivnițe încetinea activitatea bacteriilor lactice. Însă viața modernă arată altfel. Suntem mereu pe fugă și e tot mai greu să găsim timp pentru ritualuri lungi în bucătărie. Totuși, vrem același gust tradițional, dar îl vrem acum. De aceea, rețetele vechi au fost îmbunătățite și adaptate. Așa a apărut metoda rapidă pentru castraveți, care folosește principii simple de chimie și fizică. Când înțelegem cum influențează sarea și temperatura legumele, putem într-un fel să păcălim timpul. Rezultatul? Un gust fabulos fără săptămâni de așteptare. Să vedem exact cum funcționează acest proces. Totul începe cu baza, alegerea castraveților. Nici o rețetă, oricât de bună, nu va funcționa dacă folosești legume nepotrivite. Mulți începători cred că orice castravete verde e bun de pus în borcan. Este o greșeală care îți poate ruina toată munca. Dacă alegi castraveți mari trecuți de pe rafturile supermarketurilor, rezultatul va fi dezamăgitor. Aceștia au multă apă și semințe mari. După fermentare, se vor transforma într-o masă moale și apoasă. Pentru o murare rapidă, ai nevoie de castraveți mici, deschiși la culoare, fermi și foarte proaspeți. Ideal este să fie de mărimea unei palme. Când mergi prin piață, caută-i pe cei cu țepi mici și fini. Dacă încerci să rupi unul în două, ar trebui să scoată un pocnet sec și puternic. Acel sunet este garanția prospețimii. Dacă se îndoaie ca guma în mână, lasă-i acolo. Cu cât drumul de la vrej până în bucătăria ta este mai scurt, cu atât vor fi mai crocanți. Următorul pas esențial este baia rece. Înainte de orice, castraveții trebuie hidratați. Mulți sar peste acest pas crezând că e o pierdere de timp. Mare greșeală. Chiar și cei mai proaspeți castraveți pot pierde apă pe drumul spre casă. Scopul nostru este să îi saturăm din nou cu umiditate. Pune-i într-un vas mare și acoperă-i cu apă cât mai rece. E ca un spa la gheață pentru ei. Trebuie să stea acolo cel puțin 2-3 ore. În acest timp, celulele lor vor absorbi apa ca niște bureți, iar coaja va deveni tensionată. Astfel, vei evita formarea acelor goluri de aer în interiorul castraveților murați. De asemenea, apa rece elimină orice urmă de pământ sau nisip care ar putea compromite fermentația. Acum, să vorbim despre apă. Aici se fac cele mai multe greșeli. Majoritatea oamenilor folosesc apă direct de la robinet. Din păcate, apa de la rețea conține clor, menit să ucidă bacteriile. Problema este că fermentația are nevoie de bacterii bune, vii. Clorul poate opri procesul înainte ca acesta să înceapă, iar în loc de murături aromate, te vei trezi cu niște legume alterate. Ideal este să folosești apă plată sau apă de izvor. Dacă ai doar apă de la robinet, fierbe-o și lasă-o neacoperită peste noapte pentru ca clorul să se evapore. Urmează sarea. Nu o alege la întâmplare. În magazine găsești sare marină, iodată, fină sau de Himalaya. Pentru murături, singura alegere corectă este sarea gemă brută, neiodată, specială pentru murături. Sarea fină de masă cu iod poate înmuia castraveții și le poate da un gust metalic neplăcut.
Proporția de aur este o lingură cu vârf de sare la fiecare litru de apă. Nu pune nici mai mult, nici mai puțin. Prea puțină sare favorizează mucegaiul, prea multă oprește fermentația și face legumele de nemâncat. Aromele sunt cele care dau caracterul. Începem cu regele, usturoiul. Acesta nu este doar pentru gust, ci este un conservant natural. Nu arunca doar căței întregi în borcan, coaja lor blochează uleiurile esențiale. Fă ca un chef, apasă cățelul de usturoi cu lama lată a unui cuțit până trosnește. Această zdrobire eliberează alicina și aromele intense. Folosește vreo 3-4 căței la un borcan de 1 litru. Alege usturoi românesc, cel cu nuanțe mov, care este mult mai iute și aromat decât cel importat și perfect alb. Nu uităm de mărar. Dar nu cel verde și fin pentru salate, ci mărarul uscat, cu tije groase și umbrele pline de semințe. Acolo este concentrat tot parfumul verii. Rupe tijele în câteva locuri înainte de a le pune în borcan pentru a elibera aromele în saramură. Secretul suprem pentru acel croc faimos, hreanul. Acesta conține taninuri și substanțe care mențin structura legumelor și previn înmuierea. Taie rădăcina de hrean în bastonașe de 3-4 cm. 2-3 bucăți la fundul borcanului sunt suficiente. Și un truc de la bunici. Frunzele de copaci. Frunzele de stejar, de vișin sau de coacăz negru fac minuni. Ele conțin taninuri ca un ceai foarte tare, care inhibă enzimele ce înmoaie legumele. O frunză de stejar sau 2 de vișin în fiecare borcan vor face castraveții să țipe când muști din ei. După ce ai așezat totul usturoi, hrean, frunze la bază, castraveții puși vertical, foarte înghesuiți și mărarul deasupra ca o plasă de siguranță, trecem la pasul revoluționar, temperatura saramurii. În loc să folosim apă rece, vom turna saramura fierbinte peste castraveți. Nu te teme, nu se vor găti. Apa fierbinte ajută sarea și aromele să pătrundă instantaneu prin coajă și accelerează procesul de la câteva săptămâni la doar 2-3 zile. După ce ai închis borcanele, lasă-le pe blatul din bucătărie, la temperatura camerei, cam 20-22 de grade. Vei vedea cum în 2-3 zile apa devine ușor tulbure și apar bule mici. E semnul că fabrica de bacterii lucrează. Atenție la lumină! Nu le pune pe pervaz în soare direct, deoarece se vor îngălbeni și vor pierde vitaminele. Un colț umbrit este perfect. Când castraveții au ajuns la gustul dorit, mută-i imediat la frigider sau într-o pivniță foarte rece. Asta va pune pauză fermentației, păstrându-le textura crocantă și gustul optim pentru mai mult timp. Și dacă vrei ceva și mai rapid, încearcă metoda la pungă, murături uscate. Pune castraveții tăiați la capete într-o pungă de tip ziploc cu sare, usturoi zdrobit și mărar fără apă. Agită bine și pune-i la frigider. A doua zi, vei avea niște castraveți de vară delicioși. Nu te speria dacă vezi un depozit alb pe fundul borcanului. Sunt doar bacterii lactice moarte, semn că fermentația a fost sănătoasă. Dacă însă castraveții au ieșit moi, verifică sursa lor. Adesea, legumele tratate excesiv cu îngrășăminte pe bază de azot se înmoaie indiferent de metodă. Chiar și așa, nu-i arunca. Sunt perfecți pentru o ciorbă rădăuțeană sau o ciorbă de potroace. Experimentează. Adaugă ghimbir, ardei iute sau chiar o linguriță de miere pentru un gust modern. Bucătăria este despre libertate. Acum ai toate secretele pentru a umple cămara cu cei mai buni castraveți murați, pregătiți în timp record. Îți mulțumesc că ai rămas cu mine. Nu uita să te abonezi, să dai un like și să ne spui în comentarii ce ingredient neobișnuit ai vrea să adaugi în următorul tău borcan de castraveți expreși. Abia aștept să citesc ideile voastre.